Hello! Mergem unde, Cla? Uite, unde stâncile alea în dreapta, se văd două punctulețe albe, așa. Da, acum nu pot să dau zoom. Hai să vedem acum, da. Bisericuțele, la biserica aia de deasupra. De deasupra. Deci nu de aceea de jos albă, de cea de aceea. Pensiunea asta? Da. Cum se cheamă? Când am fost la... Dar nu scrie niciun semn, dar arată foarte bine, da. Când am fost la lacurile alea de deasupra, într-o iarnă. Iar acolo am făcut niște cuzenți. Certejul de sus. Certejul de sus. Da, frumos, așa, curățel. Ceva. Oraș? Da. Haur. Haur, da. Săcărâmpu a avut prima școală, cum să zic eu, profesională. Universitate. Ucenicie. Registrația lui, dar pe vremea lui Horea, deci pe atunci discutăm de școală. Așa, sute de ani în urmă. Da, de... Da. Cu iobăgie, cu ce biserica, ceva nu renovată. Unde-i? O să vină după zidul ăsta. Oricum, chiar foarte frumos și foarte curat pe aici. Nu m-am așteptat, n-am mai fost pe aici, cred că de foarte mult timp. Am mers, a făcut niște poze la De asta zici? Da, da, da. E renovată? Se vede că e renovată. Da. Arată bine. Aici deja nu mai place. Că mai avem un pic. Nu? Un pic mai este. Un pic mai mult. Un pic mai mult? Un pic mai mult. Până la Săcărâmbu. Zonă climaterică. Cum scria mai jos pe un indicativ. Indicator, Doamne, numai prostii vorbesc. Am un cap gramatică. Două terase, așa, știi? Da, da. Prima parte. Și încă parte mai sus. În dreapta se vede foarte, foarte frumos în jos. Că acum să trecem de curbele astea. Case vechi, dar... Am mai văzut câteva case vechi pe dreapta. Da, Vai, dar târnați atât de ăsta față, frumoase, vezi, așa e. deci așa parcă te ducea în aici. timp pe vremea străbunicilor. Lasă că dacă ne întoarcem, nu? Pe același drum. Da. Să vezi, să-ți arăt căsuțele alea două pe care le-am văzut. Acolo mergem noi unde sunt rămășițele. Da. Hai să vedem dacă pot să dau un zoom așa orientativ doar. Pe acolo așa e? Ruine, Da, am văzut ceva. Și se merge cu mașina până sus? Urci până sus, da, dar nu chiar până acolo. Aha. Este rămășițele bisericii greco-catolice. Din spate urcăm. Adică Spatele cumva vine drumul roată. Ce îngustii pe aici! Ce muzică cu aia de aur. Oricum atâta verde. Ai grijă aici, opa! Oricum curbele astea, deci n-are sens. Cu bate soarele nimic nu vezi. Da. Îi schimb direcția așa, 180. Uite și aici. Deci vezi dacă vine cineva de acolo jos. Aici, da. Ce e acolo? Dar oricum la atâta vegetație nu se vede nimic. De-abia vezi în față. Am mai fost aici acum vreo 5-6 ani. Cam așa, nu? Înainte de pandemie. Da. Aduc aminte că am plăcut.
aici în jos un hău. Facă mare atenție la drum. Și foarte îngust. Și foarte curbat. Până aici la izvor este drum. Și de aici o luăm la picior. E și mai jos. E rău. A, și atunci să parcăm aici sau cum? Da. Am lăsat mașina acolo, lângă izvor. Și acum, vorba lui Claudiu, din fericire doar coborâm. Vedem noi la întoarcere. Când e mai cald. E răcoare. E răcoare, dar totuși soarele e sus și arde. Energetic, soarele energetic. Da, am simțit-o din plin. Cum am ajuns, cum m-au luat căldurile și mi s-a făcut rău. E așa un soi de... cum să-i spun la asta? Uite ce casă. Hai să o dau mai așa. Da, e plăcut totuși, mai ales la umbră, ce bine e. Deci cred că era doar autosugestie. Că știu că zona asta este plină de energie și cum am ajuns, cum mi s-a făcut rău. Deci autosugestie, clar. Uite aici ce frumos. Acolo, clar. Acolo vrei să mergem. Casa parohială, frumos, aranjată. Pe aici în jos. Doamne, deci chiar nu vreau să-mi imaginez la întoarcere cât o să avem de urcat. Mai este un drum care... Da, măcar e liniște și frumos. Haide. Deci miroase a soc și a bălegar în același timp. Și aici în stânga cineva ascultă muzică modernă. Tocmai ziceam că ce liniște. Unde-i vaca? Acolo, în fața poarții. Poarții? În fața poarții. Deci, mie mi-e frică de domnișoara Joiana. Hai să trecem silențios pe lângă ea. Mă lași pe mine prima. Da. Și dacă mă atacă... Zici, oh, nu atacă. Nu atacă. Cred că și ea s-o speriat de mine. O, draga de tine, nu-ți facem nimic, draga de tine, nu facem nimic. Hai că e speriată, las-o să se ducă. E speriată. Las-o, las-o, mai înainteze un picuț, dar noi unde mai mergem? Uite acolo, că trebuie poarta aia. O, Lampi sau Joiana sau... O, Joiana, o, nu te speria de noi, nu-ți facem absolut nimic, promitem. Săraca, no. Hai mai lasă un pic să se mai obișnuiască cu noi. O, draga de ea. Nu facem nimic. Nu. No, Clau, tu ai trecut. Hai că acum că, pardon, pe ea de frică. Gata. O scăpa și ea de noi și noi de ea. Mergi, te rog, ai întâietate. Aici ce scrie? Poți să citești, te rog?
Coborârea de pe cruce a trupului lui Isus. Așa cum se vede în zare, știi? Mi-aș dori să se vadă marea. E o mare de nori, da. Aia l-a dezarmat. N-am dezarmat, mă doare mâna. Mare de nori. Nu mă lasă. Tu vorbeai mai frumos, explicai. Așa, atât e. Da. Nu știu, te simți așa mic când vezi măreția asta. Hai să coborâm. Deci cel de jos era al 13-lea popas, acesta este al 14-lea popas, cum scrie aici, punerea Domnului în mormânt. Și aici ce-a mai rămas, ruinele unei bisericuțe. Wow! Uite! Claudiu care își trage sufletul, admirând minunățiile. Și hai să vedem ce scrie aici. Biserica Greco-Catolică din Săcărâmb. Da. Deci mi se pare interesant, între anii 1802 și 1814 Săcărâmbul a construit un centru al iluminismului românesc, reprezentat de școala ardeleană prin prototopul greco-catolic din Săcărâmb Vasile Coloș. El a avut o contribuție majoră în redactarea primului lexicon al limbii române. Interesant. Și aici sunt mai multe informații despre el, despre Vasile Coloș. Da, frumos. O troiță și un domn. Hai să stăm un pic aici pe băncuța asta, care cred că are cea mai frumoasă priveliște din județ. Rectificăm numele Calvaria și nu Golgota. Incredibil de frumos totodată. Da, îmi imaginez cum se vede apusul. Hai să vedem dacă identificăm aici cetatea și releul. Eu o văd, dar nu știu cât se vede. Pe aici, pe undeva, e cetatea de vei. În spatele căreia, da, este releul.
Oricum se vede foarte, foarte mult. Zoom mai mare nu. Da, adie. Vrei să intri? Nu, nu am intrat. Intri, intră. Protopop. Protopop, nu prototop. Da, am citit despre el, despre Vasile Coloș. Protopop de Săcărâmb. Da. Deci așa de micuță era biserica asta. Da. Că totuși e micuță dacă stai să te gândești. Nu? Micuță, micuță. Dar îți dai seama cu ce vedere. Deci despre asta spuneai că a fost răznită și dărâmată. Să ne întoarcem să vedem, ne mai întâlnim cu prietena noastră. Ce a zis, s-o fi dus în treaba ei? Nu? E la umbră și eu cred tot așa. Care căsuță? Păi, săraca, cum putea? Deci, iarăși căutăm frăguțe. Problema, eterna problema lui Claudiu. Fructele de pădure, ursulețul Claudiu. Hai că până una alta trebuie să ne întâlnim cu Joițica. Am găsit și niște soc aici. La munte încă mai este. Vai, deci de-abia am urcat. Pentru că e foarte, foarte cald și atunci pantă, căldură, rețeta perfectă să nu mai ai aer. Și acum mergem aici lângă izvor să ne clătim puțin. Exact cum zicea Claudiu, e asemănător cu izvorul de la Sarmizegetusa Regia, unde era doamna aceea care spunea că e apă energetică în el. E, hai să vedem ce e aici. De curs curge, deci e ok. Mai facem clar vreo 2 borcane de socată. Oricum am făcut vara asta, cred că suntem la al 5-lea. Vă place socata? Noi suntem înnebuniți, ne place foarte mult. Dar fără drojdie. Bun, hai că am ajuns. Hai să ne răcorim puțin, că prea am urcat așa cu jele. Ai, ai, ai. Ce rece-i. Parcă așa învii instant. Da. Hai, Claudiu, că e păcat. E păcat să nu vii. Hai să te răcorești. Here comes the man. Apă energetică, da. Mai întâi bem și apoi ne răcorim.
Hai, spală-ți fețișoara. Asta am zis și eu, că e foarte rece. Mai ai grijă, da? Că e foarte rece, ai grijă. Ești încins și... Cum? Da, uite, nici n-am văzut. Nu, n-am văzut crucea asta. Ah. Da, nu se înțelege oricum ce scrie. Clar că e foarte veche, 1891. Da. Știi ce era să zic? Să închizi apa, că curge. Închide robinetul, Claudiu. Vezi, asta demonstrează că facem economie acasă. Am plecat de acolo, de la izvor. Mergem acum în locul în care am fost și acum câțiva ani. Tot așa frumos, tot cu o vedere superbă. Ne vedem sus. Izvorul lui Franz Iosef e pe aici, prin pădure? Da, pe acolo pe undeva. Nu am fost la el. Dacă nu-i mult de mers, mergem. Dacă e cam nasol, că e foarte, foarte cald. Aici am oprit și prima oară și ne-am suit pe trunchi ăștia, să vedem priveliștea încolo. Acum căutăm izvorul lui Franz Iosef, să vedem. Ai găsit ceva? Este rețea? Și te duce în roată? Asta înseamnă că noi trebuie să trecem prin pădure, nu? Ca să nu facem roată. Vorbește Ioana. Ne spune că locația izvorul Franz Iosef este închisă. Mergi prin pădure. Nu mă duc la niciun izvor. Nu mă duc. Dacă trebuie să trec prin pădure... Știu, dar nu surși. Și dacă sunt martinei mici? Hai, lasă izvorul. Stai aici și odihnește-te, stai la răcoare. Inspiră aerul ăsta curat și dă-i pace. Ne întoarcem. Am mai ajuns la izvor. Acum ne uităm după căsuța pe care am văzut-o când am venit. Sper să nu o ratăm. Deva. Far away. Și aici ce frumos se vede. Toată Valea Mureșului, de o parte și de alta, și retezată în spate. Mergem în căutarea, în continuare în căutarea căsuței. Poate o identificăm prin bocșa. Care bocșa e asta? Două. Prima care? Bocșa mică, bocșa mare. Bocșa mică, așa. Hai să vedem. Deci ar fi culmea să nu mai văd acum la întoarcere. Frumos se vede. Am găsit-o. Casa tradițională. Da.
Am găsit-o. Acum am văzut că are un termopan. Nu chiar așa tradițională. Dar oricum, când am urcat, bătea puțin vântul și ieșeau așa perdelele, știi? Și părea așa, efectiv, ca dintr-un bazm de demult. Măcar bine că am găsit-o. Super. Condol. Este și o cruce. Ne-am oprit la căsuța să mâncăm. Ce ți-ai, Clau? Frigărui la căsuța. Frigărui la căsuța? Eu o să-mi iau o salată. Salată cu ton și porumb. Cred că e un pic de stat. Un pic mai mult. E plin aici, plin și pe partea cealaltă. Până vine mâncarea, ne uităm la peștișorii coi. Spune ce ai aici. După o oră. Hai, și salata mea și gata. A stat cam mult, dar oricum